UBI, Universal Basic Income, sau venitul de bază universal, este o idee lansată de stânga care devine tot mai populară. Conform adepților venitului de bază universal, fiecare cetățean ar urma să primească o sumă de bani stabilită de guvern, fără nicio obligație de a munci sau a-și căuta un loc de muncă. Cei care propun UBI nu sunt de acord asupra aplicării. Cele două mari opțiuni sunt: 1. UBI să înlocuiască complet formele de securitate socială. Asta înseamnă că fondurile de șomaj, fondurile pentru familiile defavorizate, fondurile pentru minorități ar dispărea și ar fi înlocuite de UBI. 2. A doua opțiune este ca UBI să vină peste sistemele de securitate socială care funcționează acum. Conform adepților acestei versiuni, guvernele ar trebui să adauge cheltuiala cu UBI la cheltuielile deja uriașe ale statelor. Foarte mulți sunt uimiți să afle că unul dintre cei care au propus prima formă de venit universal garantat a fost părintele monetarismului, laureatul Premiului Nobel pentru Economie Milton Friedman. Planul lui Friedman se numea impozit negativ și urma să înlocuiască majoritatea schemelor de ajutor social în mulți. Statele Unite aveau un sistem de taxare progresiv în acea vreme, adică o familie de 4 persoane câștiga mai puțin de $3.000 lunar, nu trebuia să plătească taxe. De la $3.000 venit lunar plăteau taxe pe diferență. Conform lui Milton Friedman, dacă o familie de 4 persoane câștiga mai puțin de $3.000, să zicem $1.000 lunar, atunci urma să fie îndreptățită la jumătate din diferență, adică 2.000 împărțit la 2 egal $1.000. De ce jumătate? Pentru că cei aflați în dificultate să fie în continuare motivați să-și îmbunătățească situația. Sursa financiară pentru acest program erau chiar stufoasele birocraticele și costisitoarele programe sociale care existau atunci în Statele Unite. Slăbiciunea principală a planului celălalt, care propune ca UBI să fie acordat în plus față de programele sociale existente, este că e complet nefinanțabil. Nici o țară din lume nu poate plăti așa ceva. A doua problemă uriașă este că atât de mulți bani ar face milioane de oameni să nu accepte o slujbă care nu este plătită semnificativ mai mult decât UBI, chiar dacă nu ar pierde UBI odată angajați. Presiunea pe salarii s-ar transforma în presiune pe costuri, în inflație și ar eroda de fapt banii primiți ca UBI. Cei care doresc să vadă UBI pus în practică sunt convinși că 1. Sărăcia va fi eradicată pentru că toți vor avea cel puțin un venit garantat. 2. Cetățenii vor deveni brusc interesați de arte, de cursuri de recalificare, de spiritualitate, de fine living, ceea ce va crea o explozie de civilizație și bunăstare. Banii de la guvern vor stimula consumul, care va stimula oferta și economia va avansa astfel în mod continuu. UBI este o idee foarte proastă, cel puțin în scenariul 2, adică peste schemele existente. România are o populație de 19,41 milioane de locuitori. Dacă ar plăti un UBI de 1000 de lei lunar fiecarei persoane, atunci asta ar totaliza 232,92 de miliarde de lei la un PIB de 1055 de trilioane de lei în 2020, sau 22,07% din PIB. 1000 de lei pe lună nici nu e cine știe ce. Fumătorii cheltuie 600 de lei lunar pentru țigări dacă fumează un pachet pe zi. Toate cheltuielile guvernamentale sunt de 34% din PIB în România. În acești 34% intră tot. Pensii, pensii speciale, salariile bugetarilor, bugetul armatei, bugetul sănătății, absolut tot. Dacă dai 22% de acest buget pentru UBI, înseamnă că nu mai ai bani de pensii, salarii pentru bugetari, etc. Exclus. Verdictul este că UBI este complet nefinanțabil în România. De fapt, există programe de tip UBI în România pentru anumite categorii de persoane. Copiii cu alocație universală, pensionari și beneficiari de pensii speciale. Haideți să excludem copiii de la efectele renascentiste așteptate de adepții UBI. Haideți să excludem și pensionari de limită de vârstă, pentru că ei au altă treabă decât să ia lecții de pictură și să facă cursuri de recalificare. Haideți să ne uităm la casta beneficiarilor de pensii speciale. Veniturile lor sunt mari și foarte mari. Mulți dintre ei au ieșit la pensie anticipat, sunt încă tineri. Unde sunt noi Dali și Brâncuși din rândurile lor? Unde sunt operele de artă create de ei? De ce nu-i vedem la cursurile de recalificare? Pentru că majoritatea se limitează la a-și mânca venitul mare și garantat. Acum, haideți să luăm și ultima predicție, aceea că economia va sălta de bucurie pe valurile de consum provocate de beneficiarii de bani nemunciți primiți gratis și predictibil de la guvern. 1. Prima problemă este structura coșului de consum a românului. Mare parte din bunuri provin din import. Deci mare parte din stimulare se va transfera altor țări. 2. Pe urmă este problema de bază a banilor pentru plăți sociale. Banii ăștia provin din taxe. Dacă i-ai lăsa la companii și la antreprenori, aceștia i-ar folosi în mare parte pentru investiții. Dar nu îi lași, ci îi iei și direcționezi către consum. Îi iei de la cei cu rate mari de câștig și îi dai celor cu rate mici de câștig sau zero. Demand Economics e o iluzie.
Au existat numeroase experimente de UBI în Finlanda, în Statele Unite, în Canada. Nu au dat rezultate. Oamenii avansează când sunt motivați să se lupte, să muncească, să producă, să înlăture obstacole, nu să aștepte plăți de la guvern. Dacă un plan național UBI ar reuși, el ar conferi o putere imensă guvernului. Toți cetățenii ar deveni asistați social, dependenți de bani gratis de la guvern. Ar fi și începutul unei tiranii fără precedent și startul unei sărăcii lucii. Știm asta pentru că există o țară care deja aplică această schemă. Se numește Venezuela și se golește rapid. În fine, asta e părerea mea despre Universal Basic Income. Nu sunt îngrijorat. E un plan atât de stupid încât e sortit eșecului. La revedere!